Cel mai mare și important eveniment agricol din zona Moldovei, Târgul Agro Expo Bucovina, se va desfășura în perioada 20-22 martie. Cea de-a 13-a ediție a târgului va avea loc în parcarea Iulis Mol Suceava și este organizată de Camera de Comerț și Industrie Suceava, în parteneriat cu Consiliul Județean Suceava și Direcția Agricolă Suceava. Târgul Agro Expo Bucovina reprezintă cea mai complexă manifestare de acest gen din zona de nord-est a României, având ca scop promovarea agriculturii din țara noastră, a potențialului zootehnic autohton, a produselor tradiționale și a echipamentelor și utilajelor agricole. De la an la an, cu fiecare ediție, Târgul Agro Expo Bucovina a avut o creștere a expozanților și a numărului de vizitatori de specialitate prezenți la târg, dar și o evoluție în numărul și calitatea exponatelor prezentate, tot mai performante, mai apropiate de nevoile reale ale fermelor românești mici și mijlocii și a gospodăriilor țărănești, ale tuturor fermierilor, agricultorilor și procesatorilor de produse agroalimentare. La Târgul Agro Expo Bucovina, vizitatorii au ocazia să se informeze și să obțină sfaturi avizate de la cei peste 60 de expozanți din țară și străinătate, specializați în mașini, utilaje și tehnologii pentru industria alimentară, produse alimentare, miere și produse apicole, legume și fructe, echipamente de protecție pentru industria alimentară, instalații frigorifice, utilaje forestiere, mașini, utilaje și unelte agricole, anvelope și piese de schimb pentru tractoare și utilaje agricole, semințe și material săditor și multe altele. Și în acest an, la Târgul Agro Expo Bucovina, se poate vizita, pe lângă standurile celor peste 60 de firme participante, și expoziția de păsări și animale de rasă și cea a meșterilor populare. Nu vor lipsi nici momentele artistice. Sâmbătă, începând cu ora 15:30, ansamblul artistic Ciprian Porumbescu Suceava va susține un program special, iar duminică, de la ora 14:30, va evolua pe scenă amenajată cu ocazia Agro Expo Bucovina și ansamblul Școlii de Artă Ion Irimescu din Suceava.